cățelul? Da, cățelul. Iubita, cățelul? Ce uite cățelul? Cățelul, fată? Latră cățelul? Cât de tare latră cățelul? Latră cățelul, da. Uite cățelul. Cățelul, fată. Cățelul, uite acolo. Ia uite, Chira o cheamă. Cățelul. Latră cățelul? Latră cățelul? Chira? Ce faci? Latră cățelul. Latră, nu? Latră cățelul. Cât de tare latră cățelul? Latră cățelul, fată, da. Latră cățelul. Da, latră. Ia uite cum latră cățelul. Ia uite cățelul, ce face cățelul? Chira, levate! Trebuie să-l atingi. Levate! Ia uite cățeile astea. Te mult pe Michi. Uite căței, ia uite. Amândoi căței, da. Ia uite cum se joacă căței. Cum se joacă căței, fată? Nu mai poți